Moi aussi, je vous salue dans le nom du Seigneur Eu vă salut în Jésus-Christ numele Domnului Iisus Hristos et je vous transmets aussi les și salutations vă de notre transmit salutările frère Siméon fratelui nostru Simeon, qui était au milieu de nous, care este în mijlocul nostru, qui est rentré en Côte d'Ivoire. care s-a întors în Casa de Fildeș. J'étais avec lui au téléphone, Am vorbit il cu el la m'a telefon chargé de vous și saluer m-a însărcinat ca să vă au nom du salut Seigneur în numele Jésus-Christ. Domnului Iisus Hristos. Ce matin, nous În nous dimineața retrouvons aceasta encore noi ne mai regăsim dans la maison de notre în Seigneur casa Domnului nostru, parce que nous sommes dans une phase pentru că noi suntem într-o fază de préparation. de pregătire. Le Seigneur revient bientôt Domnul revine în curând et nous venons dans sa maison și noi venim în casa Lui pour écouter sa parole ca să ascultăm cuvântul Său, parce qu'il n'y a que sa parole qui peut nous préparer. pentru că doar cuvântul Său poate să ne Il n'y a pas autre pregătească, chose, nu altceva, rien que la parole de Dieu. doar cuvântul lui Dumnezeu, Pas la parole d'une église, nu cuvântul unui biserici, pas la parole d'un homme, nu cuvântul unui om, mais la parole qui sort de sa propre dar bouche. cuvântul care iese din propria lui gură. Parce que le Seigneur a dit, Pentru că Domnul a spus l'homme ne vivra pas de pain seulement, că omul nu va trăi doar cu pâine, mais de toute parole qui sortira de la dar bouche de cu Dieu. orice cuvânt care va ieși din gura lui Dumnezeu. Sans plus tarder, Fără să mai nous întârziem, allons nous lever o să ne ridicăm et lire un passage de l'Écriture și să citim un pasaj din Scriptură, d'où nous allons tirer notre sujet de de ce unde matin. vom trage subiectul din dimineața aceasta. Matthieu chapitre 16, În Matei, capitolul 16, le diable n'aime pas le rassemblement diavolul nu iubește adunarea des enfants de Dieu. a copiilor lui Dumnezeu. Quand les enfants de Dieu se Când rassemblent, copiii lui Dumnezeu se adună, il sait que lui, el știe că il est vaincu. el este biruit. Donc, alors il est jaloux. Atunci el este gelos Alors il vient avec ses agissements, și vine cu avec des confusions aceste confuzii, agitații, pour détourner notre attention ca să ne întoarcă atenția noastră vers notre Seigneur. Nous allons lire asupra dans Domnului. O să Matthieu citim chapitre din 16, Matei 16, versets 17 et 18. versetul 17 și 18. Jésus, reprenant la parole, lui dit, Iisus a luat din nou cuvântul și i-a zis: tu es heureux, Simon, fils de Ferice de Jonas, tine, Simone, fiul lui Iona, car ce ne sont pas la chair et le sang qui t'ont révélé fiindcă cela, nu carne și sângele ți-a descoperit lucrurile mais c'est acestea, mon Père céleste ci qui est Tatăl dans meu les cieux. care este în ceruri. Et moi, je te dis que tu es Pierre, Și eu spun, tu ești Petru, et que sur ces rocs, și pe această piatră je bâtirai mon église, voi zidi biserica mea, et que les portes du séjour des și morts porțile locuinții ne morților prévaudront point nu contre o vor elles. birui. Amen. Nous lisons encore dans 1 Pierre chapitre 2, Să citim din 1 Petru, capitolul 2, 1 Pierre chapitre 2, 1 Petru, capitolul 2, le verset 5. versetul 5, Commençons même au verset 4. chiar cu 4. Approchez-vous de lui, Apropiați-vă de pierre el, vivante, piatra vie, rejetée par les hommes, lepădată de oameni, mais choisie et précieuse dar devant aleasă și Dieu. scumpă înaintea lui Dumnezeu. Et vous-même, Și voi, comme des pierres ca vivantes, niște pietre vii, édifiez-vous pour former une sunteți maison zidiți ca să fiți spirituelle, o casă duhovnicească, un saint sacerdoce, o preoție afin sfântă d'offrir des și să victimes aduceți jertfe spirituelles duhovnicești agréables à Dieu plăcute lui par Dumnezeu Jésus-Christ. prin Iisus Hristos. Amen. Amin. Vous pouvez vous asseoir. Puteți să vă așezați. Que le Seigneur bénisse sa parole. Domnul să binecuvânteze cuvântul Său. Nous voulons parler ce Noi matin vrem să vorbim în dimineața aceasta de l'Église. de biserică. Il y a beaucoup de choses Sunt qu'il multe faut lucruri à dire là-dessus care trebuie spuse, que nous ne pouvons pas, nous ne pourrons pas parler, les dire en une seule séance. care nu putem să spunem într-o singură adunare. Donc cela va demander Asta va dura beaucoup de jours mai multe zile, parce que nous allons parler des choses vraiment très pentru că să vorbim despre lucruri importantes foarte pour, importante sur l'Église, despre qui concerne biserică, l'Église. în ceea ce Voilà. privește biserica. Ici, Aici
Nous avons lu dans Matthieu chapitre Am 16. citit în Matei, capitolul 16. C'est là où nous allons tirer notre sujet. De aici vom trage subiectul nostru. Matthieu chapitre 16. Matei, capitolul 16. Le Seigneur, c'est le Seigneur qui parle. Domnul vorbește. Il dit, Și je spune, bâtirai mon église. eu voi zidi biserica mea. Au verset 18. Versetul 18. Il dit, je bâtirai mon église. Eu voi zidi biserica mea. C'est ça notre sujet de ce Acesta matin. este subiectul nostru dimineața aceasta. Je bâtirai mon église. Eu voi zidi biserica mea. Le Seigneur ne dit pas que je bâtirai mes églises. Domnul nu a spus că eu voi zidi bisericile mele. Non, non, non. Nu. Il dit, El je spune, bâtirai eu mon voi église. zidi biserica mea. Donc cela veut dire Asta vrea să spună qu'il n'y a qu'une seule că église, este doar o singură une biserică, une vraie église o adevărată biserică qui appartient au Seigneur. care aparține Domnului. Parce qu'il dit, je bâtirai. Pentru că El spune voi Il zidi. ne dit pas, vous bâtirez mon église. Nu spune că voi veți zidi biserica mea. Il dit, je bâtirai El mon spune, église. eu voi zidi biserica mea. Donc l'église Deci biserica appartient au Seigneur aparține Jésus-Christ. Domnului Iisus Hristos. Elle n'appartient pas à un homme. Și nu aparține unui om. Non, elle appartient à Jésus. Ea aparține lui Elle Iisus. n'appartient pas non plus à un groupe d'hommes. El nu aparține unui grup de oameni. Elle ne m'appartient pas. Nu mă aparține. Elle n'appartient pas au frère Michel, Nu aparține ou à frère fratelui Jean-Claude, Jean-Claude, ou à Franck, sau fratelui ou à Bram, frère sau Branham. fratelui Bram. Mais l'église Biserica dont il s'agit ici despre care se vorbește aici appartient au Seigneur Jésus-Christ. aparține Domnului Isus. Il dit, je bâtirai El spune, eu voi zidi mon église, biserica mea, pas mes églises. nu bisericile mele. Autrefois, Altădată, lorsque nous n'avions pas la când noi révélation, nu aveam descoperire, lorsque nous étions dans când l'ignorance, eram în ignoranță, nous în neștiință, considérions les dénominations, les différentes dénominations, vedeam diferitele denominațiuni comme étant les églises du Dieu vivant. ca și bisericile Dumnezeului celui C'est la viu. conception qu'on avait autrefois. Concepția pe care o aveam C'est la altădată. conception que beaucoup de gens ont encore aujourd'hui. Mai au și astăzi mult. Que le fait de prier, Faptul că te rogi, le fait d'aller se rassembler quelque part, faptul că mergi să te aduni undeva on cite le nom de Jésus, și se numește numele on lui lit la Iisus, Bible, citim on Biblia, prie, ne rugăm, on guérit les malades, și se vindecă on fait toutes bolnavii, ces choses-là. facem toate aceste On lucruri dit que nous și sommes spunem l'église de că Jésus-Christ. suntem biserica lui Iisus Non. Hristos. Nu, Non, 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 non. nu, nu. Ça, ce sont des loges. Astea sunt doar niște loje. Ce sont les différentes Sunt loges diferite que loje le diable pe care a diavolul fondées. le-a făcut. Et la Bible dit dans Matthieu Biblia chapitre spune în 15, Matei, capitolul au 15, verset 13, versetul c'est 13, Jésus qui parle. Iisus vorbește Il dit que și toute spune plante că orice plantă que n'a pas planté mon Père care n-a céleste plantat-o Tatăl meu Ceresc sera déracinée. va fi Les dezrădăcinată. églises, toutes ces églises, Toate aceste biserici, toutes ces dénominations qui toate aceste existent denominațiuni care există, ne sont pas de Dieu. ei nu sunt din Dumnezeu. Par contre, Potrivă, Jésus-Christ Iisus Hristos a son église à are lui, biserica lui, sa propre église propria lui qui lui biserică, appartient. care îi aparține. Alléluia. Aleluia. Donc, ne soyons pas dans la confusion. Să nu fim în confuzie, Parce que là, il y a une promesse pentru că este o făgăduință, qui dit que mon spune peuple că și ne poporul sera meu plus jamais dans la nu confusion. va mai fi niciodată în Autrefois, nous încurcătură. étions dans la Altădată confusion. eram în Nous étions încurcătură, des catholiques, eram nous catolici, étions des pentecôtistes, eram penticostali, nous étions des baptistes, eram baptiști, nous étions des méthodistes. eram metodici, Mais la parole dar dit, cuvântul spune, l'ordre a été donné porunca a fost dată, que sortez du milieu de mon peuple. ieșiți din mijlocul lor, Ne poporul touchez meu, pas à ce qui est și impur. nu vă atingeți de ce este Séparez-vous necurat, de toutes ces choses-là. despărțiți-vă de toate aceste Donc les lucruri. peuples de Deci Dieu, poporul lui Dumnezeu, les enfants de Dieu, copiii lui Dumnezeu, les élus de Dieu, aleșii lui qui Dumnezeu, sont dans les différentes care sunt în dénominations, diferite denominațiuni, ils sont dans la ei confusion sunt în încurcătură, lorsqu'ils entendent atunci l'appel când ei divin aud chemarea que divină, sortez du milieu ca să ieșiți d'eux, din mijlocul ils lor, sortent ei ies et reçoivent le și message primesc que mesajul Dieu a envoyé pe en care ce Dumnezeu temps. l-a trimis în timpul Alléluia. acesta. Aleluia. Et ce message Mesajul est său destiné aux este élus de Dieu. destinat aleșilor lui Dumnezeu. Nous sommes en train de parler de Suntem pe l'église du cale Dieu să vorbim vivant. despre Biserica Dumnezeului Dans celui viu. l'église du Dieu vivant, Biserica du Dieu Dumnezeului vivant, celui viu, lisons-le, lisons 1 Timothée, să citim 1 chapitre Timotei, 16. Qu'est-ce que je dis? 1 Timothée, chapitre 3. 1 Timotei, capitolul 3, 1 Timothée, chapitre 3.
La Bible dit Biblia spune, au verset 15, versetul 15, mais si je tarde, dar dacă voi zăbovi, tu sauras comment il faut se conduire dans la maison de să știi cum Dieu, trebuie să te porți în casa lui qui est Dumnezeu, l'église du Dieu care vivant, este biserica Dumnezeului la celui colonne viu, et l'appui de la vérité. stâlpul și temelia adevărului. L'église du Dieu Biserica vivant Dumnezeului celui viu est la colonne este stâlpul et le soutien de la vérité. și temelia adevărului. L'église du Dieu vivant Biserica Dumnezeului celui viu soutient la vérité. susține adevărul. Alléluia. Aleluia. Nous avons dans cette Noi salle avem în această sală au moins 4 colonnes ici, 4 ou 5. stâlpi, 5. Si vous brisez ces colonnes, vous les cassez, Dacă voi le spargeți, să le tăiați, quelque temps après, după un timp, le bâtiment va s'écrouler. această clădire se va Parce que ce prăbuși. sont ces colonnes qui soutiennent le Pentru acești bâtiment. stâlpi susțin clădirea. Alléluia. Aleluia. Donc, vous les cassez, Dacă voi vous les spargeți, détruisez, îi le distrugeți, bâtiment tombe. atunci clădirea va cădea. Malgré la fondation, Chiar cu toată le bâtiment va fundația, tomber. clădirea se va prăbuși. C'est la même chose aussi avec Este l'église. același lucru C'est cu ce que Paul dit biserica. ici. Asta spune Pavel aici. L'église Biserica est le soutien de la vérité. este susține Donc, adevărul, temelia Dans adevărului. les... Qu'est-ce que cela veut dire? Ce vrea să spună asta? Cela veut dire, d'abord, la vérité, Adevărul, prima dată, c'est la parole de Dieu. este cuvântul lui Dumnezeu. La Bible dit Și Biblia spune, que sanctifie-les par la vérité. sfințește prin adevărul tău, Ta parole est la vérité. cuvântul tău este adevărul. Donc, la vérité, c'est la parole de Dieu. Adevărul este cuvântul lui Dumnezeu. L'église du Dieu vivant Biserica Dumnezeului celui viu ne peut rien nu faire poate să facă nimic en son sein în sensul acesta que des choses conformes à la parole de Dieu. decât lucruri care sunt conforme cuvântului lui Dumnezeu. L'église du Dieu vivant Biserica Dumnezeului celui viu ne doit prêcher que la parole de nu Dieu. trebuie să predice decât cuvântul lui Dumnezeu. La vérité du Dieu. La vérité de la Bible. Adevărul Bibliei. C'est dans l'église. În biserică, Je vais m'exprimer vraiment. O să Je mă voudrais ex- m'exprimer clairement. o să Je suis un peu agité. sunt un pic agitat. Cela veut dire Asta vrea să spună que dans l'église du că Dieu în vivant, biserica Dumnezeului celui viu, tout doit se faire totul conformément à trebuie la să parole facă de Dieu. conform cuvântului lui Dumnezeu. Tout. Totul. Il n'y a pas de compromis dans l'église du Dieu Nu vivant. este compromis în biserica Dumnezeului Il n'y a celui pas viu. de complaisance dans Nu l'église du este Dieu vivant. complăcere în biserica Dumnezeului celui viu. Non. Nu. Il n'y a pas de favoritisme dans l'église du Dieu Nu vivant. sunt favoritisme în biserica lui Dumnezeu. Tout doit se faire Totul conformément trebuie să à la facă parole de Dieu. Conform cuvântului lui Dumnezeu. Parce que si vous ne Pentru faites că pas les dacă voi choses nu faceți lucruri selon la parole de Dieu, după cuvântul lui Dumnezeu, Dieu s'en va. Dumnezeu se duce. Dieu vous quitte. Dumnezeu vă părăsește. Alléluia. Aleluia. Jésus a dit, Iisus a spus, si vous demeurez en moi, dacă rămâneți si în vous mine, demeurez dans ma parole, dacă rămâneți în cuvântul meu, vous êtes réellement mes sunteți în disciples. adevărul ucenicii mei. Vous connaîtrez la Veți vérité cunoaște adevărul et la vérité vous și affranchira. adevărul va face slobos. Donc il faut demeurer dans la parole. Trebuie ca să rămâi în cuvânt. Ta vie à toi Viața ta doit être conforme à la trebuie să parole de fie Dieu. conform cuvântului lui Dumnezeu. Ce que tu fais dans ta Ceea ce vie faci tu în viața ta doit être conforme à la trebuie parole să de fie Dieu. conform cuvântului lui Dumnezeu. Ton langage Limbajul doit tău être conforme à la trebuie să parole de fie Dieu. conform cu cuvântul lui Dumnezeu. Ton comportement, tout ce que tu fais, ton habillement, tot ce faci, tout îmbrăcămintea, totul doit être trebuie conforme să à la fie parole de Dieu. conform cuvântului lui Dumnezeu. Et si, Și dacă ici, si vous lisez bien ce dacă verset știți bine ici, acest verset aici, nous l'avons toujours utilisé pour Noi tot prêcher l'ordre dans l'église. l-am folosit ca să folosim rânduiala în biserică. Mais avant de parler de l'ordre dans Dar l'église, înainte ca să vorbim despre rânduială nous în devons biserică, parler de l'ordre dans nos vies. trebuie să vorbim despre rânduială în viața Il noastră. faut que nos vies d'abord Trebuie soient ca viața ordonnées. noastră să fie rânduită. Si nous sommes Dacă ordonnés, noi suntem dans notre rânduiți propre în vie, propria noastră viață, alors nous amènerons cet ordre-là și dans atunci l'église. vom aduce această rânduială în biserică. Alléluia. Aleluia. Nous devons faire Noi toutes trebuie ca să choses facem totul conformément à la parole de Dieu. conform cuvântului lui Dumnezeu. De la chair De la învon jusque-là. până acolo în Tout spate. doit être conforme à la Totul parole de trebuie să Dieu. fie conform cuvântului lui Dumnezeu. Les ministères dans l'église Slujbele în biserică doivent fonctionner trebuie conformément să à la parole de funcționeze Dieu. conform cuvântului lui Dumnezeu. Nous reviendrons là-dessus. Noi o să mai revenim la asta.
Les anciens dans l'église bătrânii în biserică doivent être établis trebuie selon să fie la parole de Dieu. conform cuvântului lui Dumnezeu. Les diacres Diaconii doivent être trebuie să établis fie puși selon la parole de Dieu. conform cuvântului lui Dumnezeu. Les ministères, Slujbele c'est Dieu qui les donne. sunt date de Dumnezeu. C'est Dieu qui choisit ses propres ministres. Dumnezeu își alege proprii săi slujitori. Alléluia. Aleluia. C'est Dieu qui choisit ses propres Dumnezeu ministres. își alege C'est slujitorii lui qui săi. les établit. El îi pune Nous reviendrons là-dessus O să même revenim plus la tard, même aceasta. en semaine. în timpul săptămânii. Les anciens Bătrânii sont établis sunt puși par des ministères, par les ministères selon Éphésiens 4:11, prin slujbele conform Efeseni 4:11, mais sous la conduite du dar Saint-Esprit. sub călăuzirea Duhului Sfânt. Les diacres Diaconii sont établis par le sunt peuple, puși l'Église. de popor, de biserică. Nous verrons ça plus O tard. să vedem asta mai târziu. Aujourd'hui, nous sommes en train de jeter quelques bases Astăzi punem niște et baze nous entrerons en détail și o să plus intrăm tard. în detalii mai târziu. Si nous lisons dans Éphésiens chapitre 4, Dacă citim în Efeseni 4, Éphésiens chapitre 4, Efeseni capitolul 4, au verset 4, il est dit, versetul 4 spune: il y a un seul corps este un singur trup, et un seul esprit, un singur duh, comme aussi vous avez după cum și voi été appelés à ați une fost seule chemați espérance la o singură nădejde par votre vocation. a chemării voastre. Je voudrais attirer votre attention sur ce verset, Dori ca să vă sur ce atrag passage. atenția asupra acestui pasaj, Sur- acestui verset. La Bible dit, il y a un seul Biblia corps, spune este un singur trup, il n'y en a pas deux. nu sunt două. Il y a un seul esprit, Un singur duh, il n'y a pas deux, c'est le nu Saint-Esprit. sunt două, este doar Duhul Sfânt. Un seul corps, Un singur trup c'est le corps mystique de este Jésus-Christ. trupul tainic al lui Iisus Hristos, C'est-à-dire que c'est l'Église de Dieu. adică Biserica lui Dumnezeu. Une seule espérance Și o singură par nădejde votre vocation. a chemării voastre. Il y a un seul Seigneur, Este un singur Domn, une seule foi, o singură credință un seul baptême, și un singur botez. un seul Dieu. Un singur Il y Dumnezeu. a un seul, Un singur. un seul, Un un singur. seul. Un singur. comme il y a aussi une seule Église. Cum este de altfel și o singură biserică. Pas deux églises, Nu două biserici. une seule Église. O singură biserică. L'église de notre Seigneur Biserica Jésus-Christ. Domnului nostru Iisus Hristos. Cette église Această biserică est composée des fils et filles de este Dieu, compusă din fii și fiice al lui Dumnezeu. nés de nouveau Născuți din nou et baptisés du și Saint-Esprit. botezați cu Duhul Sfânt. Cette église Această biserică n'est pas une dénomination. nu este o denominațiune. Cette église Această n'est biserică pas une organisation quelconque nu este o organizație de orice fel, créée par des hommes. creată de oameni. Non. Nu. Mais cette église Această biserică est un organisme este vivant. un organism viu. Cette église, Această biserică c'est le corps mystique de este Jésus-Christ. trupul tanic al lui Iisus Hristos. C'est un corps, Este un trup, comme vous l'avez là, așa cum voi îl aveți, comme je l'ai ici. așa cum îl am eu aici. Un corps Un trup qui est composé de plusieurs care membres. este alcătuit din mai multe mădulare. Et ces membres, Și aceste c'est mădulare vous et moi. sunteți voi și eu, Les membres qui doivent composer cette care église, trebuie să compună această ce sont biserică. des croyants Sunt ce sont les credincioși, croyants sunt nés de nouveau născuți din nou, et qui sont baptisés du care sunt Saint-Esprit. botezați cu Duhul Sfânt. Ça, c'est très important. Asta e foarte important. Parce que le Seigneur nous demande Pentru că Domnul ne cere à devenir ses membres. ca să devenim mădularele Lui. Nous devons être membres de Noi l'Église. trebuie să fim mădularele bisericii. Parce que si chacun de nous est Fiecare membre dintre noi este mădular dans l'Église du Dieu în vivant, biserica Dumnezeului celui il n'y viu, aura pas de désordre. nu va fi dezordine. Il n'y aura pas de Nu va désordre. fi dezordine. S'il y a du désordre aujourd'hui dans Dacă este l'Église, dezordine astăzi în c'est biserică, parce que este pentru că les gens font des choses oamenii fac selon lucruri leurs pensées. după gândurile lor. Les gens ne font pas, comment dirais-je, Ei nu fac attention à la parole de Dieu. atenție la cuvântul lui Dumnezeu.
C'est par le baptême du Saint-Esprit botezul cu Duhul Sfânt, qu'on devient membre de l'Église. mădularele bisericii. Ou plutôt, qu'on devient oui, membre de l'Église, mais je voulais dire membre du corps. Mădularele trupului. Le corps Trupul a une tête, are un cap, il est conduit par une tête. el este călăuzit de un C'est la cap tête qui coordonne tous les membres. care călăuzește toate C'est la mădularele, tête qui dirige capul tous les care membres du corps. dirigează toate mădularele Et trupului la tête, și capul c'est Christ. este Hristos. C'est Christ qui est la Hristos tête este du corps. capul trupului. C'est lui qui coordonne toutes El choses. coordonează C'est toate lui qui lucrurile. dirige toutes El choses. care călăuzește C'est toate lui qui lucrurile. conduit toutes El choses. conduce toate lucrurile. Maintenant, c'est vous, Voi, comme vous êtes là, așa cum sunteți aici, qui êtes membre du corps. care sunteți mădularele trupului. Chacun de nous Fiecare est dintre censé noi être membre du să fie corps. mădular al trupului. Chacun de nous Fiecare est censé dintre noi appartenir Trebuie să aparțină au corps de Christ. trupului lui Hristos. Le corps a des yeux, Trupul are ochi, il y a le nez, nas, il y a plusieurs membres. sunt mai multe mădulare. Il y a le, comment on appelle ça? Le pouce, Degetul ainsi de suite. apăsător și așa mai Il y a departe. le bras. Este brațul. Et chaque membre a Fiecare sa mădular fonction. are funcțiunea lui. Chaque membre est Fiecare utile dans le corps de mădular Christ, este dans le corps humain. folositor în trupul Chaque uman. membre. Fiecare mădular. Alors il faut que chacun de nous Și trebuie ca fiecare dintre noi se pose la question să-și ce pună matin, întrebarea în dimineața aceasta, quel rôle, ce rol quel genre de membre suis-je Ce dans le fel corps de Christ? de mădular sunt eu în trupul lui Hristos. Il faut que chacun de nous Trebuie ca fiecare dintre noi arrive à să découvrir ajungă să descopere quelle est sa place care este locul dans le corps de Christ. în trupul lui Hristos. Alléluia. Parce que si tu ne connais pas ta Dacă place tu nu-ți cunoști locul dans le corps de în Christ, trupul lui Hristos, eh bien, tu vas créer du désordre. tu vei crea dezordine. Tu vas créer du désordre. Vei crea dezordine. Parce qu'on ne peut pas demander Pentru că nu putem au cere pouce ici de voir. la acest deget să vadă. Le pouce ne peut pas voir. Degetul nu poate să vadă. Mais le travail que fait le Dar pouce lucrul ici, care îl face acest deget, l'œil ne peut pas le, voir, ochiul, le faire. ochiul nu poate să-l facă. L'oreille ne peut pas le faire. Urechea nu poate să-l facă. Ce n'est pas sa fonction. Nu este funcția lui. J'espère que vous me suivez. Sper că voi mă urmăriți. Nous sommes en train de parler de l'église du Dieu vivant. Vorbim despre Biserica Dumnezeului celui viu. Nous ne parlons pas d'une dénomination. Noi nu vorbim Parce que despre dans les denominații, dénominations, pentru că în on denominațiuni fait des choses se fac lucruri en désordre. în dezordine. Il faut que chacun... Și trebuie Nous ca sommes en train de nous préparer pour aller au noi ciel. ne pregătim ca să mergem în ceruri. Il faut que chacun de Trebuie ca nous fiecare dintre noi arrive să à ajungă să découvrir descopere sa place dans le corps de locul Christ. lui în trupul lui Hristos. C'est vraiment très Este important. foarte important. Parce que nous devons Noi savoir trebuie să știm qui fait quoi cine ce face dans l'église du Dieu vivant. în Biserica Dumnezeului celui viu. Quel est le travail que Dieu t'a donné Care este lucrul pe care Dumnezeu ți l-a dans dăruit son corps, dans în l'église? trupul lui, în biserica lui? Lisons 1 Corinthiens Să chapitre citim 12. 1 Corinteni 12. 1 Corinthiens chapitre 12, 1 Corinteni, capitolul 12, verset 4. versetul 4. Il y a diversité de dons, Sunt felurite daruri, mais le même esprit. dar același Duh. Diversité de Sunt ministères, felurite slujbe, mais le même Seigneur. dar același Domn. Diversité d'opérations, Sunt felurite lucrări, mais le même Dieu dar este același Dumnezeu qui opère tout en care tous. lucrează totul în toți. Or, à Și chacun, fiecăruia la manifestation de l'esprit se dă arătarea Duhului est donnée pour l'utilité commune. spre folosul Alléluia. comun. Nous sommes là pour Suntem aici l'édification. pentru zidire.
Chacun de nous doit Fiecare être dintre noi utile. trebuie să fie pour folositor l'autre. pentru celălalt. Nous devons travailler trebuie să en lucrăm collaboration. în colaborare. Nous devons Noi travailler en trebuie să collaboration. lucrăm în colaborare. Le frère Sabou nous a prêché Fratele des Sabuni messages ne-a importants predicat ici. un mesaj important aici. Il faut qu'il y ait une Trebuie collaboration. ca să fie o colaborare. Parce que nous sommes tous Pentru că ouvriers noi avec suntem Dieu. cu toți lucrători cu Dumnezeu. Nous sommes dans la maison de Dieu. Noi suntem în casa lui Ce n'est Dumnezeu. pas en vain que vous avez quitté vos maisons pour Voi venir ați ici. părăsit din, Vous n'êtes pas casele venu voastre ici să veniți pour aici. contempler qu'un homme, Voi nu ați venit aici entendre ca un să, homme. Non. Vous êtes vedeți un venu om. ici Voi pour ați venit aici rencontrer Dieu, ca să vă întâlniți cu Dumnezeu. pour communier avec Ca să Dieu. aveți părtășie cu Dumnezeu. Et il faut que Dieu aussi Trebuie ca și Dumnezeu puisse se manifester dans la vie de chacun de nous. să poată să arate în viața fiecăruia dintre C'est pourquoi noi. nous avons toujours De aceea noi insisté tot timpul am insistat sur les expériences despre surnaturelles. experiențele Il supranaturale. faut que chacun de nous Trebuie ca fiecare dintre arrive noi à faire să une ajungă expérience avec să son facă Dieu. o experiență cu Dumnezeu. Il ne faut pas venir ici Nu trebuie să vii aici, comme vous étiez venu. așa cum voi ați venit, Non, non, il ne faut pas venir ici et rentrer comme vous étiez venu. să nu veniți și să vă întoarceți așa cum ați venit. Il faut que chacun, Trebuie en ca venant fiecare, ici, venind aici, puisse travailler pour Dieu. să poată să lucreze pentru Dumnezeu. Nous devons tous travailler Noi pour toți Dieu. trebuie să lucrăm pentru Dumnezeu. Les dons Darurile dans l'église, în biserică ce n'est pas seulement les ministères. nu sunt doar slujbele, slujitorii. Non, Nu, il y a plusieurs dons. sunt mai multe daruri. Les hommes et les femmes Bărbați și femei sont censés avoir des dons spirituels. trebuie să aibă daruri duhovnicești. Si vous lisez à partir du Dacă verset 8 citiți ici, versetul 8 aici, jusqu'au verset 11, până la versetul vous 11, verrez qu'il y a 9 vedea dons că spirituels. sunt 9 daruri duhovnicești. Ça, ces dons-là sont donnés à tout le monde. Astea sunt dăruite fiecăruia. Pourquoi on ne voit pas ces choses De ce aujourd'hui? nu vedem aceste lucruri astăzi? C'est parce que vous n'êtes pas encore entré dans le corps de Christ. Pentru că nu sunteți intrați încă în trupul lui Oui. Hristos. Da? Ne nous voilons pas la face. Noi nu vedem. Disons les choses clairement, ouvertement. Deschidem lucrurile deschis. Frère Branham a montré Frère dans Branham qu'est-ce que le Saint-Esprit. Ne-a arătat ce este Duhul Sfânt. Il dit qu'il y a Și spune une différence că este o diferență entre un chrétien între simple un creștin simplu et un chrétien baptisé du și un Saint-Esprit. creștin botezat cu Duhul Sfânt. Mais on ne vient pas ici pour rester un chrétien simple. Dar nu venim aici ca să rămânem doar Les chrétiens simples. Creștin simplu, On les trouve partout. o găsim Chez les peste tot. pentecôtistes, La Pentecostal, chez les baptistes. la baptiști, Il y a aussi des chrétiens. sunt și acolo creștini, Mais ici, dar aici, si nous avons reçu le dacă noi message am du primit temps de la mesajul fin, din timpul de sfârșit, le but, ținta c'est de recevoir le baptême du este ca să primești Saint-Esprit. botezul cu Duhul Sfânt. Être scellé du Să fii Saint-Esprit. pecetluit cu C'est ça Duhul le Sfânt. but. Asta este ținta. C'est ça le but. Asta este ținta. Recevoir le baptême du Să primești Saint-Esprit. botezul cu Duhul Sfânt. Donc si on ne voit pas ces Dacă choses nu vedem aujourd'hui, aceste lucruri astăzi, c'est tout simplement parce qu'on n'est pas encore dans le corps de Christ. pentru că nu suntem încă în trupul lui Hristos. Nous avons cru en Noi am Jésus-Christ. crezut în Iisus Hristos. Nous avons été Noi justifiés, am c'est fost très făcuți bien. neprihăniți, e foarte bine. Nous avons été Noi am sanctifiés, fost c'est très bien. sfințiți, este foarte bine. Mais nous ne sommes pas encore entrés en Christ. Dar noi încă n-am intrat în Nous ne Hristos. sommes pas encore entrés dans le Noi corps n-am de intrat Christ. încă în trupul lui Hristos. Parce que lorsque nous sommes dans le corps de Când Christ, suntem în trupul lui Hristos, alors la Bible dit Biblia spune, au verset 7 versetul que 7, à chacun la manifestation de fiecăruia îi l'Esprit se dă arătarea est donnée Duhului pour l'utilité commune. spre folosul Le Saint-Esprit comun. va se manifester Sfânt dans ta vie se va manifesta în viața ta par un don spirituel. într-un dar duhovnicesc. Aujourd'hui, nous avons eu une sale habitude de dire Astăzi avem un obicei să ah, spunem les dons spirituels, darurile de duhovnicești, parler en se langue, vorbește în limbi, et toutes ces choses-là. toate aceste lucruri Non, c'est pour les pentecôtistes. sunt pentru Non, c'est pentecostali. faux. Nu, e fals. Les véritables pentecôtistes, c'est Adevărații nous. pentecostali suntem noi.
Parce que l'église, Pentru că biserica, la vraie église, adevărata a commencé biserică, le jour de la a Pentecôte. început în ziua Cincizecimii. Et le jour de la În Pentecôte, ziua il Cincizecimii y avait des dons spirituels qui erau s'étaient daruri manifestés. duhovnicești Le care s-au arătat. Saint-Esprit est Duhul descendu, Sfânt a coborât les gens l'ont reçu, și oamenii et l-au il y a eu primit de parler en și langue, au fost il vorbiri y a eu în de limbi, guérisons, il y a au eu de avut grandes vindecări, au choses avut mari qui lucruri s'étaient opérées. care s-au întâmplat. Nous les lisons dans le livre des Noi Actes. citim în Faptele Apostolilor, Mais Jésus-Christ, dar Iisus Hristos il est le même hier, este același ieri, aujourd'hui astăzi et éternellement. și în veci. Les gens qui avaient reçu Oamenii le care baptême au du primit Saint-Esprit là dans la botezul cu chambre Duhul Sfânt haute, în camera de sus et en qui il y avait la manifestation de l'Esprit, și în care s-a arătat manifestarea ce sont des Duhului, gens comme vous et moi aujourd'hui. au fost oameni Il y a ca pas și de voi différence. și ca mine. Nu Ils există avaient reçu diferență. la même parole que nous Ei avons au reçue, primit același cuvânt pe care l-am primit și noi. les mêmes promesses que nous avons Aceleași reçues, făgăduințe pe care și noi le-am primit. le Saint-Esprit qu'ils avaient Duhul reçu, Sfânt pe care l-au primit c'est le même qui nous conduit aujourd'hui. este la fel același care ne călăuzește astăzi. Pourquoi ces choses ne se De ce manifestent-elles aceste pas? lucruri nu se arată? Parce que nous sommes négligents, Pentru că suntem neglijenți, parce que nous sommes désobéissants. pentru că suntem neascultători, Nous sommes désobéissants. suntem neascultători. Nous négligeons la vie de prière. Neglijăm viața de rugăciune. Nous privilégions beaucoup de choses. Noi privilegiem multe Et lucruri. nous négligeons la parole de Dieu. Neglijăm cuvântul Nous lui Dumnezeu. négligeons la vie de prière, Neglijăm viața de la vie de rugăciune, consécration. viața de dedicare. Un véritable Un chrétien, adevărat creștin c'est celui qui est este consacré acela à care Dieu. este dedicat lui Dumnezeu. Toute sa vie doit Toată être viața lui consacrée trebuie à la să fie prière, dedicat rugăciunii. pas aux réseaux sociaux, Nu la rețele sociale, pas à la télévision. nu la televizor. Ces choses-là distraient Aceste les enfants de lucruri Dieu. Au distrat copiii Et lui c'est le Dumnezeu. diable qui le fait. Și diavolul este cel care face. C'est le diable qui le fait. Diavolul este cel care face. Pour détourner votre attention. Ca să vă întoarcă atenția voastră, Il faut que nous prenions notre vie trebuie ca să luăm viața noastră au sérieux. în serios. Notre préparation au sérieux. Pregătirea noastră în serios. L'heure est grave. Timpul este grav. Jésus-Christ revient bientôt. Iisus Hristos revine în curând. Les prophéties bibliques Prorociile biblice sont en train de s'accomplir sous nos sunt yeux. pe cale să se împlinească sub Nous ochii les noștri. voyons. Noi le vedem. Ces jours-ci, on est en train de parler În aceste zile, du réchauffement noi am vorbit climatique. despre încălzirea climatică Et nous avons vu și noi am văzut que c'était une prophétie că a fost o prorocie qui avait été déjà annoncée care a fost deja anunțată et qui est en train de s'accomplir. și este pe cale să se împlinească. Et la Bible dit, Și Biblia nous spune, devons, comment dirais-je, noi trebuie, comment? Lisons Luc chapitre 21. Luca 21, Le verset 28. 21 cu 28, Quand ces choses commenceront à arriver, când vor începe să se întâmple aceste lucruri, redressez-vous să vă uitați et levez vos têtes, în sus, parce que și să vă votre ridicați délivrance capetele, approche. pentru că izbăvirea voastră se apropie. Le Seigneur Jésus-Christ, mes Domnul frères, Iisus Hristos, frații mei, est en train de bâtir son église. este pe cale să-și zidească Cette biserica église sa. avait été Și bâtie această biserică a fost zidită le jour de la Pentecôte. în ziua Cincizecimii Elle est en train d'aller à son achèvement. și a fost pe cale să Parce que meargă la c'est lui qui en est le desăvârșirea ei. fondateur. Pentru că cel care este C'est lui qui en fondatorul, est l'architecte. cel care este arhitect, C'est lui qui conduit son cel église. care călăuzește Et biserica c'est lui lui, qui doit l'achever. și cel este Parce cel que care c'est trebuie lui să o qui desăvârșească. commence Pentru că el ce Et începe c'est lui qui achève. este cel son care œuvre. desăvârșește lucrarea Nous lui. sommes à la fin de... Noi suntem Nous la sommes à sfârșit. l'achèvement de Noi l'église. suntem la desăvârșirea Mes frères bisericii. et sœurs, Frați și surori, Jésus-Christ Iisus Hristos a besoin de toi, mon are nevoie frère. de tine, fratele meu, Il a besoin de toi, ma are sœur, nevoie de tine, soră, pour bâtir son ca église. să zidească C'est biserica pourquoi sa. nous avons lu dans De aceea 1 noi Pierre am citit chapitre în 1 Petru, 2 capitolul 2, que nous sommes că comparés. noi suntem comparați. Pierre nous compare Petru ne aux pierres. compară la pietre, Pierre, la pietre. vous savez, quand un maçon Vă știți când un zidar est en train de construire, e pe cale să construiască, il aura besoin de pierres. o să aibă nevoie de pietre.
il y aura besoin de pierres o să aibă nevoie de pietre qu'il va tout d'abord tailler sur mesure care prima dată le va tăia după avec un măsură petit instrument cu un mic qu'on instrument, appelle comment encore treillis, à truelle. Ah. el, mistrie. Il taille. El Aujourd'hui, taie. on a inventé des appareils S-au des inventat sophistiqués, aparate tout ça, la sofisticate, technologie, tout ça. tehnologie, Eh oui, donc, mais de toutes les façons, tot în orice fel, on doit tailler chaque pierre trebuie să fie tăiată fiecare qui va piatră servir à care l'édification. va sluji la zidire. Alléluia. Aleluia. On doit tailler. Trebuie ca să se taie. Et la Bible nous dit Și Biblia ne que spune nous aussi, nous sommes des pierres. că și noi suntem niște pietre. C'est une prédication que j'avais Este déjà o predică prêchée pe il y a care longtemps. am predicat-o mai Nous devreme. revenons là-dessus Revenim la pour une bonne aceasta compréhension. pentru o înțelegere mai bună. La Bible nous compare aux Biblia ne pierres. compară cu niște pietre. Comme tu es assis Așa là, cum ești așezat, tu es une pierre. tu ești o piatră. Une pierre O piatră qui est nécessaire, qui a du prix care are preț, care este aux necesară yeux de notre Dieu. în ochii Dumnezeului Le nostru. Seigneur, pour construire son Domnul, ca église, să-și zidească biserica il a sa, besoin de toi. are nevoie de tine. Il a besoin de toi. Are nevoie de tine. Mais avant qu'il puisse se servir de Dar toi, înainte ca să se slujească de tine, il doit te tailler. el trebuie să te taie. Il doit te tailler. Trebuie să te taie. Les truelles qu'il a, Acea mistrie pe care o are c'est sa parole. este cuvântul său. Il nous taille Și el ne taie avec sa parole. cu cuvântul său. C'est pourquoi De aceea il nous a été révélé i-a fost descoperit les 3 étapes de la grâce. cele 3 etape ale Harului. La justification, la Neprihănirea, sanctification sfințirea et le baptême du și Saint-Esprit. botezul cu Duhul Sfânt. La justification, Neprihănirea c'est lorsque nous avons este cru atunci când en am Jésus-Christ. crezut în Isus Hristos. Nous avons cru. Noi am crezut Dès que nous avons cru, și cum am crezut, nous naissons de nouveau. noi ne naștem din nou. Alléluia. Nous naissons de nouveau. Noi ne naștem Nous din nou. venons fils et filles de Noi Dieu. devenim fii și fiice a lui Mais il y a Dumnezeu. une autre étape Dar mai este o altă etapă qui est plus sale care este que la première. este mai Parce que curat là, decât on te prima. dit, dans la Pentru că première acolo, étape, în prima etapă, On te dit que tu es se sauvé spune par la că tu grâce. ești mântuit prin har, Ce n'est pas par tes nu œuvres. prin faptele Tu n'as tale, rien à că faire. n-ai nimic de făcut. Dieu t'a sauvé. Dumnezeu te-a Il mântuit, t'a ramassé dans la El boue. te-a dus din Il groapă, t'a- il t'a pris. El te-a luat, Il t'a aimé. te-a iubit. Donc c'est ça la justification. Asta este neprihănirea. La justification par la foi. Neprihănirea prin credință. Maintenant, Dar acum, la seconde étape, a doua etapă c'est l'étape la plus sale, este etapa la plus difficile. mai dificilă, mai C'est la murdară. sanctification. Este C'est sfințirea. là où maintenant, Acum, le Seigneur Domnul doit commencer à tailler chacun de nous. trebuie ca să taie pe fiecare Avec dintre sa noi parole. cu cuvântul său. Alléluia. Aleluia. Parce que tu es venu, Pentru că tu ai venit, tu as été justifié, tu ai fost făcut neprihănit, mais dar il y a encore des choses en toi, mai sunt încă lucruri în tine, des choses du monde, lucruri din lume, des choses sales lucruri murdare, que le Seigneur ne peut pas tolérer, pe care Domnul nu poate să le que le tolereze. Saint-Esprit ne peut pas tolérer. Duhul Sfânt nu poate să le Il ne tolereze. peut pas te sceller avec El ces nu poate să choses-là. te pecetuiască cu toate aceste Non, lucruri. c'est Nu, impossible. este Il imposibil. y a encore le monde en toi. Este încă lume în tine, Il y a encore beaucoup de choses en toi. sunt încă multe lucruri La în tine. jalousie, Gelozie, l'animosité, dușmănie, le mauvais habillement, o îmbrăcăminte rea, beaucoup de choses multe qui lucruri sont encore en care toi, sunt încă în que tine, toi-même tu connais, pe care tu que le însuți Seigneur le connaît. cunoști, Domnul le Moi je ne cunoaște, les connais pas. eu nu le cunosc, C'est pourquoi, de aceea, quand tu viens à l'église, când vii tu la adunare, le Seigneur qui voit tout, Domnul care vede le Seigneur totul, qui connaît Domnul tout, care cunoaște il te totul, parle, il utilise son instrument El ici, folosește instrumentul lui de il aici te parle durement. și îți vorbește dur, C'est une façon de te tailler. este un fel de a te tăia, C'est une façon este un fel de te sanctifier. ca să te sfințească. Père, sanctifie-le par ta vérité. Sfințește prin adevărul tău, Ta parole est la vérité. cuvântul tău este C'est adevărul. par la parole de Dieu que nous Prin sommes cuvântul lui sanctifiés. Dumnezeu noi suntem sfințiți. Et Paul dit, Și Pavel spune, sans la sanctification, fără sfințire, personne ne verra le nimeni Seigneur. nu va vedea pe Domnul.
Alors ne vous énervez pas. Să nu vă enervați Lorsqu'on vous dit des choses când vi se spun que lucruri vous faites. pe care voi le faceți. Non, non, ne vous énervez pas. Să nu vă Ah, enervați. il exagère. O, exagerează. Il dit toujours les mêmes Tot choses. timpul spune același lucru. On se plaint même dans cette assemblée. Se fac plângeri chiar și în această adunare. Oh non, on ne parle que des sœurs, on ne parle que des Vorbesc femmes, doar des femmes, des femmes. surori, de femei, de femei, de Mais femei. c'est tout à fait normal. Este normal. C'est tout à fait normal. Este normal. Quand on voit Când vedem des choses qui ne marchent pas dans l'église. lucrurile care nu merg în Mais on doit en biserică, parler. trebuie să vorbim. On doit crier Trebuie là-dessus. să strigăm. Et le but, Ținta c'est de vous faire arriver à la sanctification. ca să vă facem să ajungeți la sfințenie. À une réelle La o sanctification. adevărată sfințenie. À une vraie La o sanctification. adevărată sfințenie. Parce que sans la Pentru că sanctification, fără sfințenie, le Saint-Esprit ne viendra pas. Duhul Sfânt nu va veni. Il ne viendra pas. El nu va veni. Et le prophète dit, Și prorocul a spus, si vous entrez dans une église, dacă intrați într-o biserică, regardez d'abord les femmes. uitați-vă prima dată la femei. Regardez leur comportement. Uitați-vă la comportamentul Regardez lor. leur habillement. Uitați-vă la hainele lor. Regardez leur toutes ces choses-là. Uitați-vă la toate aceste lucruri. Et vous saurez le niveau de Și l'église. voi De veți cette ști église-là. nivelul acestei biserici. Vous comprenez cela? Înțelegeți aceasta? Ce n'est pas qu'on ne vous aime pas. Nu că nu vă iubim. Non. Nu. Nous vous aimons. Noi vă iubim. Nous voulons tous aller au Noi ciel. vrem cu toții să mergem în cerul. Mais Dar dans quelles conditions? în ce condiții? Vous comprenez un peu, mes frères? Înțelegeți un pic, fraților. Dans l'église du Dieu vivant, În biserica Dumnezeului il faut Dumnezeu qu'il y ait de l'ordre. trebuie să fie rânduială. Et l'ordre, comme je l'ai dit tout à l'heure, Și rânduiala, așa cum am spus, doit mai înainte, commencer par notre propre vie. trebuie să înceapă prin propria noastră viață. Notre propre vie. Propria noastră viață. Acceptez d'être taillé par le Seigneur. Să acceptați să fiți tăiați de Domnul. Acceptez d'être taillé par la parole de Să fiți Dieu. tăiați de cuvântul lui Dumnezeu. Parce que si nous sommes Dacă taillés, noi suntem tăiați, nous sommes noi justifiés. suntem făcuți Nous sommes neprihăniți, noi sanctifiés. suntem sfințiți, Nous sommes baptisés du noi suntem Saint-Esprit. botezați cu Duhul Sfânt. En ce În moment-là, acea clipă, nous devenons membres du corps noi de devenim Christ. mădularele trupului Hristos. Et lorsque nous sommes membres Și du când corps noi de suntem Christ, mădularele trupului il n'y aura Hristos, pas de bruit dans l'église. nu va fi gălăgie, Il n'y aura pas de désordre. nu va fi dezordine. Parce que lorsqu'on construisait la maison, le temple de Salomon, au temps de Salomon, dans 1 Roi chapitre 6, În 1 Împărați, capitolul 6, au verset 7, 6 cu 7, 1 Roi chapitre 6, 1 Împărați, capitolul 6, le verset 7 dit, versetul 7 spune, lorsqu'on bâtit la maison, când s-a zidit casa, on s'est servi de pierres toutes taillées. s-au întrebuințat pietre cioplite Et ni gata marteau, ni hache, și nici ciocan, ni nici aucun secure, instrument de nici o fer unealtă de fier ne furent entendus dans la maison nu s-au pendant qu'on la auzit în construisait. casă în timpul zidirii. Amen. Amen. Il n'y avait pas de bruit. Nu era gălăgie, Il n'y avait pas de discussion. nu erau discuții, Parce qu'on s'est servi de pierres toutes pentru taillées. că s-au întrebuințat deja pietre gata tăiate. Quand on prenait la pierre pour la Când luau placer dans le piatra mur, ca să o pună în zid, on n'avait plus besoin nu d'un mai era instrument nevoie de un quelconque. instrument de orice Vous commencez, fel, ah non, ca să încep să... non. Nu. Chaque pierre Fiecare était à sa piatră place. era la locul ei. Il n'y avait pas de bruit. Nu era gălăgie, Il n'y avait pas de discussion. nu erau discuții. Mais aujourd'hui, dans l'église, Astăzi în biserică, nous trouvons des discussions. noi găsim Il y a des discuții, bruits. sunt gălăgii, Pourquoi? zgomote. De ce? Parce que les gens ne sont pas à leur place. Oamenii nu sunt la locul lor. Parce que chaque chose n'est Că pas à sa fiecare place. lucru nu este la locul lui. Mes frères et sœurs, Frați și surori, nous sommes au temps du noi rétablissement de suntem toutes în choses. timpul restabilirii Il tuturor faut que, lucrurilor. il faut que Dieu rétablisse Trebuie l'ordre ca dans son Dumnezeu să église. reașeze rânduiala în biserică. L'ordre doit revenir dans Rânduiala l'église. trebuie să revină în biserică. Il faut que chacun Și trebuie ca fiecare reçoive la révélation de la part du să Seigneur. primească descoperirea din partea Domnului. Il faut que chacun Trebuie ca fiecare reçoive le să Saint-Esprit primească Duhul Sfânt. pour qu'il connaisse, parce que c'est le Saint-Esprit qui place dans le corps. Duhul Sfânt pune în trup.
Alléluia. C'est le Saint-Esprit qui place les gens dans le corps de Christ. Tu es justifié, tu es sanctifié par la parole, mais quand tu es introduit dans le corps, c'est pour avoir une fonction. C'est pour connaître le travail. Il faut que... Ça, c'est la vérité, je ne peux pas vous dire autrement. C'est lui qui joue là-bas. Ça, ce n'est pas un don spirituel. C'est lui qui joue à la batterie, au synthé, tout ça, à la guitare. Ça, ce n'est pas un don spirituel. C'est un talent que Dieu t'a donné, c'est un talent. Tu as une belle voix, tu chantes très bien. C'est un talent naturel que Dieu t'a donné. Mais le don spirituel, c'est ce que nous trouvons dans 1 Corinthiens chapitre 12. Il y en a 9. Être diacre, ce n'est pas un don spirituel. Non, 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 non. C'est une fonction que l'Église t'a confiée. L'Église confie, choisit ses diacres. Mais le diacre doit aussi être baptisé du Saint-Esprit. Ça, c'est très important. Même si le temps arrive d'établir des anciens dans cette assemblée, la première des conditions, le baptême du Saint-Esprit. Le baptême du Saint-Esprit. Lisons dans Actes chapitre 6. Să citim în Fapte, capitolul 6. Actes chapitre 6. Fapte, capitolul 6. En ce temps-là, în zilele acelea, le nombre de disciples augmentait. Când s-a înmulțit numărul les hellénistes murmurèrent contre les Hébreux Evreii care vorbeau grecește cârteau împotriva parce evreilor, que leurs veuves étaient pentru négligées că văduvele lor erau trecute cu dans la vederea distribution qui se faisait chaque jour. la împărțirea ajutorului de toate zilele. Les 12 convoquèrent la multitude de Cei disciples. 12 au adunat mulțimea Et ucenicilor și au zis: Il n'est pas convenable nu este potrivit que nous laissions la parole de pentru Dieu noi să lăsăm cuvântul pour lui Dumnezeu servir aux tables. ca să slujim la mese. C'est pourquoi, frères, mais De aceea, écoutez très bien. fraților, ascultați bine. C'est pourquoi, frères, De aceea, fraților, choisissez parmi vous alegeți dintre voi 7 hommes 7 bărbați, de qui l'on rende un bon témoignage, vorbiți de bine, qui soient pleins d'Esprit Saint plini de Duhul et de Sfânt sagesse, și que înțelepciune, nous chargerons de cet pe emploi. care vom pune în slujba aceasta. Donc c'est pour vous dire Ca să vă spunem, que pour travailler pour Dieu, ca să lucrezi pentru dans Dumnezeu, l'église du Dieu în vivant, Biserica Dumnezeului cel la viu, première des conditions, primul lucru c'est le baptême du este Saint-Esprit. botezul cu Duhul Sfânt. Être rempli du Să fii Saint-Esprit. umplut de Duhul Sfânt. Un vrai ancien, Un adevărat bătrân. nous le voulons, nous le cherchons. Noi vrem Mais să il căutăm. doit être rempli du Trebuie să fii Saint-Esprit. umplut de Duhul Sfânt. Celui qui prêche ici Cel care predică aici doit être rempli du trebuie să fie Saint-Esprit. umplut de Duhul Sfânt. Il faut que Și chaque trebuie homme, ca fiecare om que chaque femme și fiecare qui femeie a cru en care a Jésus-Christ crezut în Iisus Hristos passe par cette expérience. să treacă prin C'est această obligatoire. experiență. Este obligatoriu. Il n'y a pas moyen de Nu négocier. este un alt fel de a negocia. Non. Nu. On ne peut pas les négocier avec Nu putem le să Saint negociem cu Duhul Jésus. Sfânt, cu Mais Iisus. Seigneur, Doamne, non. Nu, nu. Il donne le Saint-Esprit El à ceux qui lui dăruiește Duhul obéissent. Sfânt celor care îl ascultă. Si tu n'obéis pas à la parole de Nu asculți Dieu, de cuvântul lui il ne Dumnezeu, te donnera pas le El Saint-Esprit. nu-ți va da Duhul Mes Sfânt. frères et sœurs, Frați și surori, je vous dis ces choses vă spun aceste lucruri parce que nous voulons pentru că noi avoir vrem une ca să avem o église biserică comme celle de la Pentecôte. ca aceea din ziua Cincizecimii. Nous voulons avoir Noi vrem să une avem, vraie église. Nous avons une promesse. noi avem o făgăduință. Nous avons une promesse. Avem o făgăduință Dans Agé chapitre 2, în Hagai, capitolul Ou 2 sau 3.
La Bible dit Biblia spune, que la gloire slava de cette dernière maison casei din urmă sera plus grande que celle de va la fi mai première. mare decât slava Nous devons casei arriver din à tâi. cela. Noi trebuie să Et nous ajungem la sommes en acesta. train de nous préparer à Suntem cela. pe cale să ne pregătim la Alléluia. aceasta. Aleluia. Nous sommes en train de nous Noi préparer. suntem pe cale să ne pregătim. Il faut que chacun cherche le Trebuie ca Saint-Esprit. fiecare să caute pe Duhul Sfânt. Que Dieu nous aide. Dumnezeu să ne ajute. Revenons dans 1 Corinthiens chapitre 12. 1 Corinteni, capitolul 12. Să revenim. Le Saint-Esprit est l'esprit de la sagesse. Duhul Sfânt este Duhul C'est înțelepciunii. lui qui nous donne la sagesse en tout. El este cel care ne dă Vous înțelepciune voyez în toate. vous voyez Vedeți combien il est important. cât este de important. Si vous lisez qu'est-ce que le Saint-Esprit, Dacă citiți ce este Duhul Frère Sfânt, Branham Fratele montre, Branham montre l'importance du arată Saint-Esprit. importanța Duhului Sfânt. Pourquoi le Saint-Esprit avait été De donné. ce a fost dat? Il est vraiment important dans Este l'Église. important în biserică. Un chrétien qui n'a Un pas le creștin care Saint-Esprit, n-are Duhul qui ne Sfânt, s'attende pas à l'enlèvement. să nu se aștepte la răpire. Une église qui n'a pas le O Saint-Esprit biserică care n-are Duhul Sfânt aura toujours des va désordres avea tot en son timpul sein. dezordine în Il y aura toujours des désordres. mijlocul ei. Tot timpul va avea Il y aura dezordine. toujours des difficultés. Vor avea tot timpul dificultăți. Mais le Saint-Esprit, c'est qui? Dar Duhul Sfânt este cine? Le Saint-Esprit, Duhul Sfânt c'est Dieu lui-même. este Dumnezeu însuși. Dieu lui-même. Dumnezeu însuși. Dieu sous forme du Saint-Esprit, Dumnezeu sub formă de Duh Sfânt. il vient en toi. El vine în Donc il tine. vient tabernacler El en vine să toi. locuiască în tine. Pourquoi? De ce? Pour te diriger, te conduire dans toute Ca la să te vérité. conducă să te călăuzească în tot adevărul. Jésus a dit quand le consolateur sera Atunci venu, când Mângâitorul va veni, l'Esprit de vérité, Duhul adevărului, il vous conduira dans toute are la să vă vérité. călăuzească în tot adevărul. Le verset 12. Versetul 12. 1 Corinthiens 12. 1 Corinteni 12. 12 cu 12. Car comme le corps est un Căci după cum trupul este unul et a plusieurs membres, și are multe mădulare, et comme tous les membres du după corps, cum toate mădularele trupului, malgré leur nombre, măcar că sunt mai ne multe, forment qu'un seul corps, sunt un singur trup, ainsi en est-il de Christ. tot așa este și Hristos. L'église du Dieu vivant, Biserica Dumnezeului Este cel viu corp. este un trup, c'est le corps de Christ. este trupul lui Le Hristos. verset 13 nous dit, Versetul 13 ne spune, nous avons tous en effet noi toți în été adevăr baptisés am fost dans botezați un seul de esprit un singur Duh, pour former un seul ca să corps, alcătuim un singur trup, soit juif, fie iudei, soit grec, fie greci, soit esclave, fie robi, soit libre. fie slobozi, Et nous avons tous été și abreuvés toți am fost adăpați d'un seul esprit. dintr-un singur Duh. Mais ces choses ici ont été écrites pour vous et moi. Aceste lucruri au fost scrise pentru voi și pentru mine. Il faut que Dieu nous aide. Fraților, Dumnezeu să ne ajute. Éphésiens chapitre 2. Efeseni, capitolul 2, Verset 20. Verset 19. versetul 19. Ainsi donc, vous n'êtes plus des étrangers, Așadar, voi nu mai sunteți nici străini, ni des gens du dehors, nici oaspeți ai mais casei, vous êtes concitoyens des ci saints, sunteți împreună cetățeni gens de la maison de Dieu. cu sfinții, oameni din casa lui Donc vous Dumnezeu. êtes gens de la maison de Dieu. Voi sunteți oameni din casa lui Donc vous Dumnezeu, appartenez à la maison de Dieu. casei lui Dumnezeu. Vous n'êtes pas Voi les nu gens du sunteți dehors. oameni de afară, Donc vous devez être, vous êtes censé être Vous devez différent des être gens du dehors. diferiți de oameni de afară. Comme Abraham pouvait dire, Așa cum Avram putea să spună, pour que nous soyons distingués ca să fim noi des diferiți autres peuples. de celelalte popoare. Alléluia. Alléluia. Nous devons être distingués des Trebuie autres să fim peuples. diferiți de alte popoare. Nous sommes différents. Noi suntem diferiți. Alors, le verset 20 dit, Versetul 20 spune, vous avez été édifiés sur le fondement des apôtres et des prophètes. fiind zidiți pe temelia apostolilor și a prorocilor. Donc nous avons été, l'église du Dieu Biserica vivant Dumnezeului celui viu est édifiée a fost zidită sur le fondement des apôtres pe et des temelia prophètes. apostolilor și a prorocilor. Et Dieu nous a envoyé un Și prophète Dumnezeu ne-a trimis un proroc avec un message cu un mesaj dans le but
de nous ramener à la foi des apôtres, à la foi apostolique. C'est-à-dire que nous devons enseigner comme les apôtres. Nous devons pratiquer comme les apôtres. Nous devons faire toutes choses conformément à la doctrine des apôtres. C'est ça notre doctrine. Vous êtes appelés, nous sommes tous appelés à former la maison de Dieu. Revenons sur 1 Pierre chapitre 2. 1 Pierre chapitre 2, le verset 5. Et vous-même, comme des pierres vivantes, édifiez-vous pour former une maison spirituelle, un saint sacerdoce, afin d'offrir des victimes spirituelles agréables à Dieu par Jésus-Christ. Donc nous sommes appelés à former la maison de Dieu. Donc chacun de nous est une pierre utile à la construction. Nous sommes là. Nous sommes des pierres. Retenez-les aujourd'hui. Et le verset 9 dit, vous au contraire, vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis, afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. Nous sommes le peuple de Dieu. Dans Acte 15, il est dit que Dieu avait jeté les regards sur les nations pour chercher un peuple qui puisse porter son nom. Nous avons été élus dès avant la fondation du monde. Quand nous l'entendons, nous jubilons. C'est vrai. Mais un élu, c'est celui qui doit servir Dieu. Dieu nous a élus pour un service. Dieu a élu chacun de nous pour un service, pour travailler pour lui. Nous sommes appelés à son service. Si nous sommes des élus, nous devons les servir, lui, le Seigneur. C'est pour cette raison qu'il nous a élus dès avant la fondation du monde. Il ne t'a pas élu pour croiser les bras. Dans la maison de Dieu, dans le corps de Christ, il n'y a pas de chômeurs. On ne tourne pas les pouces dans la maison de Dieu. Non. On doit travailler. Chacun doit travailler. Chacun doit être au service de Dieu. Dans 1 Pierre chapitre 4, il est écrit que chacun mette au service des autres les dons qu'il a reçus. Moi, je mets le mien devant vous. J'ai reçu le don de prêcher. Je le mets à votre service. Je le mets à votre service. Si vous n'êtes pas édifié, vous êtes libre en tant qu'église souveraine de me dire que frère, lorsque tu prêches, nous ne sommes pas édifiés. Arrête. Et je vais arrêter. Mais si vous êtes édifié par ce que je vous prêche, alors vous êtes en train de bénéficier les dons que Dieu a mis en moi. Alléluia. C'est comme ça les choses. J'espère que vous comprenez. Prenez votre préparation au sérieux. Jésus-Christ revient bientôt. Que chacun cherche, ayez le souci
dans votre cœur în inima voastră de travailler pour Dieu. ca să lucrați pentru Dumnezeu. Paul dit dans 1 Pavel Corinthiens spune 14, 1 Corinteni 14 aspirez au don. să doriți darul, Aspirez. să doriți darul. Vous devez aimer servir Trebuie să Dieu. iubiți să slujiți lui Dumnezeu. Vous devez vous poser la question de Trebuie să savoir puneți întrebarea și să știți pourquoi Dieu m'a appelé. de ce Dumnezeu m-a chemat. Seigneur, si tu m'as Doamne, élu, dacă tu m-ai ales, pour quel motif m'as-tu pentru élu? ce motiv tu m-ai ales? Que dois-je faire pour Ce toi? trebuie să fac eu pentru tine? Paul était dans la confusion. Pavel era în confuzie. Il a dit, que ferai-je, Seigneur? Ce să Que fac, dois-je Doamne? faire? Ce trebuie să fac? Posons-nous cette question. Să ne punem această întrebare. Si Dieu te révèle ta place Dumnezeu dans son corps, descoperă, locul tu în seras trupul la lui, personne la plus heureuse du tu vei monde. fi persoana cea mai fericită din lume. Tu seras heureux. Vei fi fericit. Il faut que chacun connaisse sa place. Trebuie ca fiecare să-și cunoască locul. Il faut que chacun cherche Trebuie le ca baptême du fiecare Saint-Esprit. să caute botezul cu Duhul Sfânt. Même vous qui jouez aux Ca instruments, și voi care cântați la instrumente, vous avez besoin du aveți nevoie Saint-Esprit de Duhul Sfânt pour que votre talent, pentru că talentul vostru n'est-ce pas, soit vraiment béni. să fie binecuvântat. Tout le monde doit être baptisé du Saint-Esprit. Toată lumea trebuie să fie botezată cu Duhul Sfânt. Tout le monde. Toată lumea, Que fiecare. chacun s'examine. Fiecare să se cerceteze. Que chacun s'examine Fiecare să se et que cerceteze. chacun soit și sincère fiecare devant să fie Dieu. sincer înaintea lui Dumnezeu. Parce que beaucoup seront déçus ces Pentru că jours-là. mulți vor fi deznădăjduiți în ziua aceea. Le Saint-Esprit, ce n'est pas une sensation. Duhul Sfânt nu este o senzație. Beaucoup, Mulți, peut-être en priant, poate rugându-se, ils sentent la chair de poule. simt Ils așa o sentent piele de sensation. găină și Ah, il dit que... senzație și spun. Le frère Michel nous a montré Fratele ici. Michel ne-a arătat aici, Il a dit, le jour de la Pentecôte, Le je jour sais si c'est frère Michel ou Jean-Claude, je ne sais pas. fratele Michel sau fratele Jean-Claude, Lorsqu'ils attendaient le Saint-Esprit dans la chambre haute, când ei așteptau Duhul Sfânt în odaia de ils sus, ont attendu pendant 10 jours. ei au așteptat 10 zile. Le premier jour, Prima zi, il n'est pas venu, il n'est pas descendu. nu au coborât, Ils ont persévéré. ei au stăruit. Le deuxième A jour, doua zi, ils ont persévéré. ei au stăruit, au Et un răbdat. détail qui lui a échappé, Un detaliu care i-a Frère scăpat. Branham dit Fratele Bran spune, qu'avant d'arriver au 10e jour, înainte ca să ajungă il y avait ziua un 10, groupe era un grup qui était fatigué, care a fost obosit. Care a fost obosit et qui sont sortis, și sont care au sortis ieșit. de la chambre Au haute, ieșit din odaia sont de sus. partis, Au c'était plecat. fatigué. Au fost obosiți. N'est-ce pas? C'était, il y a, Frère Branham le dit. Fratele Bran mă spune. Mais ceux qui ont Dar persévéré cei care au stăruit jusqu'à la fin până la sfârșit ont reçu le Saint-Esprit. au primit pe Duhul Sfânt. Mais si vous lisez dans Actes chapitre 1, Dar dacă citiți în fapte, il est écrit qu'ils persévéraient dans la prière. stăruiau în rugăciune. Ils ne persévéraient pas dans les discussions. Nu stăruiau în discuții. Ils ne persévéraient pas dans les critiques. Ei nu stăruiau în critici. Non. Nu. Ils persévéraient dans la prière. În rugăciune. Jusqu'à ce que Până atunci când ils ont reçu le Saint-Esprit. au primit pe Et Duhul frère Branham Sfânt. dit, Și fratele Bran spune, lorsque vous priez, când voi vă rugați, priez jusqu'à ce que. rugați-vă până când Il faut insister. trebuie ca să insiști. Il faut importuner le Seigneur. Trebuie ca să insiști mai mult. Comme la cette Domnul. veuve là dans Ca Luc această chapitre 18. văduvă în Luca capitolul 8. Elle réclamait son droit. Ea reclama dreptul ei, Mais elle le réclamait à un juge unique. dar ea reclama la un Un judecător, homme mauvais. un om rău. Il ne voulait pas. El nu vroia. Mais la Bible dit Dar Biblia spune, que cette femme-là, cette veuve, această văduvă a tellement importuné le juge așa a insistat qu'à la fin le la juge a cédé. judecătorul până la urmă a cedat. Le juge a cédé. Judecătorul a cedat. C'est de la même manière Tot așa, que nous devons aussi insister noi auprès du trebuie să Seigneur insistăm înaintea pour le Domnului baptême du pentru Saint-Esprit. botezul cu Duhul Sfânt. Le frère a toujours dit, vous venez ici avec des requêtes, O zis tot timpul, veniți tot timpul cu cerere aici, maux de tête, o durere de cap, je n'ai pas de travail, o n-am de lucru, rien du tout. nimic. Non.
Venez avec des requêtes. Să veniți și cu Des cereri. grandes, on ne vous interdit pas d'amener des Nu vă requêtes ici, non. interzicem ca să aduceți aici Mais cereri, dar venez avec des să requêtes veniți cu cereri et consistantes. consistente. J'ai besoin du Saint-Esprit. Am nevoie de Duhul Sfânt. Priez pour moi. Rugați-vă pentru mine. Vraiment que Dieu nous aide. Într-adevăr, Dumnezeu să ne Nous ajute. sommes devenus très négligents. Noi am devenit foarte neglijenți. Le diable est en train de déformer les enfants de Dieu. Diavolul deformează copiii lui Dumnezeu. Dieu transforme les enfants, Dumnezeu ses enfants, transformă pe copiii mais săi. le diable, lui, les déforme. Diavolul îi deformează. Il est en train de nous déformer. E pe cale să ne deformeze. Il nous empêche la vie de prière. El ne împiedică la o viață de rugăciune. Nous devons prier. Noi trebuie să ne rugăm. Nos maisons sont en feu Casele noastre sunt în foc parce qu'il n'y a pas de prière. pentru că nu sunt Nous rugăciuni. ne prions pas. Noi nu ne rugăm. Nos maisons brûlent tous les jours Casele noastre ard în fiecare zi parce que nous ne prions pentru pas. că noi nu ne rugăm. Nous ne voyons pas la main de Dieu dans Nu notre vedem vie mâna lui Dumnezeu în viața parce que nous noastră ne prions pas. pentru că noi nu ne rugăm. Nous ne voyons pas la puissance Noi du nu vedem Saint-Esprit puterea Duhului agir Sfânt dans notre vie lucrând în et viața dans noastră notre și maison în casa parce que noastră nous ne prions pas. pentru că noi nu ne rugăm. La prière Rugăciunea et le jeûne și postul font partie de la parole de Dieu. fac parte din cuvântul lui Dumnezeu. Ça fait partie de la parole de Asta face Dieu. parte din cuvântul lui Dumnezeu. Le Seigneur Jésus-Christ Domnul Iisus Hristos priait et jeûnait. se ruga și postea. Les apôtres Apostolii priaient et jeûnaient. se rugau și posteau. Que Dieu nous fasse grâce. Dumnezeu să ne dăruiască har. Nous devons avoir une vie de Ne prière, trebuie să avem o viață de rugăciune, une vie de consécration. o viață de dedicare. Il y a des démons qui résistent en nous. Demoni care se Des împotrivesc démons cu qui noi, résistent en nous. demoni care se Nous împotrivesc marchons toujours avec des démons. Nous marchons toujours avec des mauvais esprits cu duhuri rele, qui ne nous quittent pas. care nu ne Pourquoi? Parce que nous ne părăsesc. De ce? prions jamais. Pentru că noi nu ne rugăm niciodată. Nous ne prions pas. Noi nu ne rugăm. Des petites maladies, O boală mică, nous ne prions pas. noi nu ne rugăm. Ah, mais non, on critique toujours, on nous parle toujours de nous. Tot timpul se vorbește de noi. Non, Nu. c'est pour votre bien. Pentru binele vostru. Quand on vous prêche, on vous dit des choses Când vi se dures. predică și C'est pour vi se votre spun bien. lucruri dure, este pentru binele vostru. Les incrédules sont partis. Necredincioși au plecat. Les incrédules sont partis. Necredincioși au plecat. Jésus dit aux autres, Iisus a zis celorlalți, et vous, dar voi, qu'est-ce que vous attendez? ce așteptați? Ils ont dit, à qui d'autre I-au zis, irions-nous? la cine să merem noi? C'est toi qui as les paroles de vie. Tu ai cuvintele vieții. Mais ils ont dit avant, Dar înainte cette au zis, parole est dure. acest cuvânt a fost Qui dur. peut l'écouter? Cine poate să-l La asculte? parole de Dieu est Cuvântul un lui marteau. Dumnezeu este un ciocan. La parole de Dieu est Cuvântul un lui feu Dumnezeu dévorant. este un foc mistuitor. Deutéronome 32 dit, 32 spune, qu'est-ce qu'il dit? Il dit, s'ils se sont și spune, corrompus, dacă s-au stricat, à qui la faute? a cui este vina? Si vous vous retrouvez demain en enfer, Dacă mâine vă regăsiți în iad, la faute est à qui? vina este a cui? À Dieu. A lui Dumnezeu? La faute à Frère Michel. Este Il greșeala n'a pas bien fratului, prêché. că n-a predicat bine. Jean-Claude n'a pas bien dit des choses. Jean-Claude poate n-a zis bine lucrurile. C'est pourquoi vous vous retrouvez en enfer. De ce voi vă regăsiți în iad? Non, Nu, non. nu. C'est de votre faute. Este din vina voastră, C'est de votre faute. din vina voastră. Dieu n'a pas créé l'enfer Dumnezeu n-a creat iadul pour l'humain. pentru Pour l'homme. oameni, pentru om. Non, non, non. Nu, nu. Dieu a créé Dumnezeu a l'enfer creat iadul pour le diable pentru diavolul et ses anges. și îngerii săi. Maintenant, le diable, Acum diavolul, son souci, sa lucrarea démarche, lui și c'est lucrarea lui d'emporter un plus grand nombre este avec ca lui. să ia cât mai mulți cu el. Vous comprenez? Înțelegeți? Il ne veut pas y aller seul. El nu vrea să meargă Il singur. veut aussi emporter des hommes et des femmes. El vrea să ducă și bărbați și femei. C'est pourquoi il cherche à Deci nous caută déformer ca tous les să vă jours, deformeze în à nous fiecare zi, empêcher ca să ne împiedice
à nous mettre les bâtons dans les roues, ca să ne punem bețe în roate, pour ne pas avancer, pour ne pas faire de să progrès. nu facem progres. Oh, Paul dit dans 1 Pavel Thessaloniciens spune în 4. Tesaloniceni 4, Donc, allez de cette manière-là. Il parle de la sanctification. Il dit, allez de progrès en progrès. ca să mergeți din progres în progres. Tous les jours, nous devons În fiecare faire zi noi trebuie să des grands facem progrès avec notre Seigneur. progrese mari cu Domnul nostru. Nous devons faire des Noi trebuie expériences să facem avec Dieu. experiențe cu Dumnezeu. Mes frères, je vous dis la vérité. Fraților, eu vă spun adevărul. La vie de prière Viața de rugăciune est bonne. este bună. Elle est bonne. Este bună. Vous savez quoi? Vă știți ce? Le Seigneur a fait un grand sacrifice. Domnul a făcut o mare jertfă. Il s'est sacrifié pour vous. El s-a jertfit pentru toi et moi. pentru tine și Il mine. s'est sacrifié. El s-a jertfit. Il a porté sa croix El a purtat pour, crucea à lui cause de nos péchés. din cauza păcatelor noastre. Mais nous, pour Dar prier, noi, ca să ne rugăm, nous lever la nuit, au să milieu ne de la trezim nuit, în miez de noapte, pour prier, ca să ne c'est rugăm, difficile. e dificil. Ah, il fait froid. Oh, e frig. Ah, ouais, ah, Un non, colț. bon, je vais plus. O să mă culc. Je vous dis par expérience, Vă zic din experiență. le Seigneur, Domnul, dans la nuit, în noaptea, là, au milieu de la nuit, în miezul il nopții, réveille chacun de nous ici. trezește pe fiecare dintre noi. D'une manière ou d'une autre, Într-un fel sau altul. il nous réveille. El ne Mais trezește. beaucoup ne comprennent pas Dar mulți pourquoi nu il înțeleg s'est de ce réveillé. se trezesc. À 3 heures du matin, La 3 tu dimineața, n'as plus de sommeil. tu nu ai somn. Mais tu ne sais pas pourquoi Dieu t'a Dar réveillé. nu știi de ce C'est Dieu Dumnezeu qui te-a t'a. trezit. Il te donne l'occasion Dumnezeu de îți dă prier. ocazia ca să te rogi. C'est vraiment important. Este important. Il te donne l'occasion de Îți dă prier. ocazia ca să te rogi. Ah non, fatigue. Oh, Non. Nu. Va seulement, Du-te, mets-toi à genoux. pune-te pe Dis genunchi Seigneur, je vais și te spune, parler. Doamne, o să-ți vorbesc. Tu verras, les choses vont changer. Lucrurile se vor schimba. La prière, Rugăciunea, comme je l'ai toujours dit, așa cum am spus tot est timpul, une nécessité. este o necesitate. Un croyant qui ne Un prie credincios pas, care nu se roagă il est coupé. este rupt. Il est coupé du ciel. El este rupt de ceruri. Que Dieu nous aide. Dumnezeu să ne ajute. Prenez ces choses au sérieux. Luați aceste lucruri în serios. Alléluia. Aleluia. Nous allons bientôt terminer. Je vais terminer par 1 Corinthiens. Il y a beaucoup de choses à dire, Sunt mais multe lucruri de spus, au fur et à dar mesure que nous allons avancer, cu cât vom avansa, dans 1 Corinthiens chapitre 14, 1 Corinteni, capitolul 14, le verset 32 et 33. 32 și 33. Les esprits des prophètes sont soumis aux prophètes, Duhurile prorocilor sunt supuse prorocilor. car Dieu n'est pas un Căci Dieu Dumnezeu de nu este un désordre, Dumnezeu al neînrundielii, mais de paix, ci al păcii, comme dans tout. Bon, ici, dans Louis II, dans vos Bibles Louis II, în Biblia lui Secon, je ne sais pas en roumain si c'est în comment, românește cum e, mais on dit, quand on dit Dieu n'est pas un Dieu de désordre, mais de paix, on met un point. și după pace se pune un punct în N'est-ce franceză, pas? Donc, on met un point. Donc, c'est-à-dire que la pensée s'arrête là. La pensée adică du că verset gândul s'arrête s-ar là. opri acolo în franceză. e Mais punct, Darby, du mieux. dar Darby spune mai bine, românește virgulă, En roumain, c'est comme ça. virgul, Il y a aussi un virgule. Ah, là, c'est bien dit. e bine spus. Donc, donc, en roumain, c'est În românește écrit cu comme en virgulă. Darby. Este scris ca și în Darby, 1 Corinthiens, chapitre 14, 1 Corinteni 14, le verset 33. Alors, il est écrit, este scris, car Dieu n'est pas un Dieu de Dumnezeu nu désordre, este un Dumnezeu al neînrundielii, virgule, mais de virgulă, paix, ci al păcii, virgule, comme dans toutes les assemblées de ca saints. în toate bisericile sfinților. Donc cela veut dire que Asta vrea să spună că dans toutes les, quand on dit toutes les assemblées, c'est-à-dire dans les assemblées locales, în adunările il locale s'agit des assemblées se locales. vorbește despre adunările L'église locale. est
Biserica este una, il y a une seule este église, doar o singură biserică, mais qui est représentée dar care dans este chaque ville par des reprezentată assemblées în fiecare locales. oraș prin biserică locală. Alors maintenant, Paul dit ici Pavel spune aici, que Dieu n'est pas un Dieu de Dumnezeu nu este désordre. un Dumnezeu al mais de neordinii, paix. ci al păcii. Comment? Comme dans toutes les assemblées locales. În toate bisericile C'est-à-dire, locale. dans chaque assemblée în fiecare locale, adunare on locală, doit y trouver l'ordre trebuie divin. ca să găsim rânduiala divină. Et nous sommes une assemblée Noi locale. suntem o biserică locală. En tant qu'assemblée locale, Și ca adunare locală, nous devons chercher de l'ordre. noi trebuie să căutăm nous devons rânduială. être en ordre Noi avec trebuie să Dieu. fim în rânduială cu Dumnezeu. C'est-à-dire Adică que nous devons faire toutes noi trebuie choses să facem toate lucrurile conformément à la parole de conform Dieu. cuvântului lui Dumnezeu. L'ordre doit revenir dans l'église. Rânduiala trebuie să revină în biserică. Le véritable ordre divin. Adevărata rânduială divină. Les anciens doivent être établis. Bătrânii trebuie să fie puși, Mais des véritables anciens. dar adevărați bătrâni, Des anciens bibliques. bătrâni biblici, Des hommes qui peuvent faire 100 ans care poate să facă sans aucun problème. fără nicio problemă. Vous comprenez ce que je veux dire? Înțelegeți ce vreau să zic? Des hommes De oameni qui sont baptisés du care Saint-Esprit. sunt botezați cu Duhul Sfânt, Des hommes qui ont la de paix. oameni care au Parce pacea, que le pentru Saint-Esprit că Duhul Sfânt donne la paix. dăruiește pacea. Le Saint-Esprit donne la paix. Duhul Sfânt dă pacea. Et la Bible dit que Și Biblia Dieu spune, n'est pas un Dieu de Dumnezeu désordre, nu este un Dumnezeu al mais de neorânduielii, paix. ci al păcii. Donc dans l'église du Dieu Și în vivant, biserica Dumnezeului celui viu il doit y avoir la paix, trebuie să fie pace, pas les désordres, nu dezordine. la paix. Pace. Dans tout, il faut qu'on trouve cette paix-là Ca să partout, găsim dans această toutes les pace assemblées în toate locales bisericile qui font locale, partie care fac de l'église parte du Dieu vivant. din biserica Dumnezeului celui viu. Vous allez à Lubumbashi, vous O să trouvez la mergeți în paix, Lubumbashi, l'ordre găsiți divin, pace și rânduiala divină, conformément à la parole de Dieu. conform cuvântului Dumnezeu. Vous allez en Roumanie, Mergeți în vous România, trouvez la même veți chose. găsi același lucru. Voilà les gens, Iată voilà oameni, les groupes, les églises iată grupuri biserici qui composent l'église du Dieu vivant. care compun biserica Dumnezeului celui viu. Alléluia. Aleluia. Priez Rugați-vă pour l'église. pentru biserici. Ça, c'est le devoir que le Seigneur vous donne. Este datoria pe care Domnul vă dă, Priez pour l'église. să vă rugați pentru Pour qu'il y biserici. ait l'ordre divin dans son Să fie église, dans l'église du Dieu rânduială vivant. în biserica Dumnezeului Pour qu'il celui y ait viu. la paix Ca să véritable. fie pace adevărată, Pour que Dieu établisse ca des Dumnezeu hommes să véritables. pună oameni adevărați, Des femmes capables. femei Des capabile, femmes sur qui le Seigneur peut compter. în care Domnul Le Seigneur poate compte să aussi sur les femmes. se bazeze. Domnul contează și pe femei. Parce que dans l'église du Dieu vivant, il n'y a pas seulement des Nu ministères, sunt doar de la parole. niște slujitori, predicatori ai cuvântului. Le Seigneur a besoin de vous, Domnul are de nevoie de chacun de voi, nous. de fiecare dintre noi. Ne pensez jamais Să nu vă gândiți que c'est niciodată seulement l'homme qui a besoin de Dieu. omul are Non, nevoie de Dumnezeu. Dieu a aussi besoin de chacun de vous. Dumnezeu are nevoie de fiecare dintre voi. C'est pourquoi il doit vous tailler par sa parole. Trebuie să vă taie Avec sa prin parole, il doit cuvântul vous său, tailler. cu cuvântul său trebuie să vă Alléluia. taie. Il doit vous tailler. Trebuie să vă taie. Que le Seigneur nous aide vraiment. Domnul să ne Il nous ajute assiste en toutes choses. să ne însoțească Le în verset toate lucrurile. 37, il Versetul dit, 37 spune, si quelqu'un croit dacă être crede cineva prophète că este proroc ou spirituel, sau insuflat qu'il reconnaisse que de ce que je Dumnezeu, vous să écris înțeleagă că ce vă est scriu un eu commandement este du o Seigneur. poruncă a Domnului. Ce qui a été écrit que nous Ce a vous fost prêchons scris, ceea ce noi vă predicăm, est un commandement du este Seigneur. o poruncă a Domnului. Si quelqu'un l'ignore, Dacă cineva qu'il ignore. mă ignoră, să ignore. Vous êtes libre. Sunteți liberi. Vous êtes libre d'accepter ou de rejeter. Sunteți liberi ca să acceptați sau să le pădați. C'est comme ça. Este așa. Dieu n'est pas un dictateur. Dumnezeu nu este un dictator. Il n'oblige personne à faire El quoi que ce soit. Non, non, non. obligă Il pe n'est pas nimeni. dictateur. Nu este dictator. Il n'est pas dictateur. El nu este dictator. S'il était dictator, Dacă ar fi fost Adam n'aurait dictator, pas péché. Adam n-ar fi Mais il lui avait donné le libre arbitre. I-a dorit un Fais liber ton arbitru. choix. Fă Choisis. alegerea ta, alege. Chacun aussi est libre Fiecare este liber de choisir son église. ca să-și aleagă biserica lui. Chacun est libre Fiecare este liber de faire ce qu'il veut. să facă ce vrea. Chacun est libre. Fiecare e liber. Mais dans l'église du Dieu În vivant, biserica Dumnezeului il y a celui de viu l'ordre. este rânduială.
Il y a une écriture qui dit Este un text care spune: avertissez ceux qui vivent dans les désordres. avertizați pe cei care trăiesc în neorânduială. Si vous venez ici avec Dacă du veniți aici désordre, cu dezordine, alors atunci vous serez punis par la parole de o să Dieu. fiți pedepsiți de cuvântul lui Dumnezeu, Non, nu de noi. non, c'est la parole de Dieu Este cuvântul lui qui va Dumnezeu te corriger. care te va corecta. C'est la parole de Dieu qui va te Este cuvântul corriger. lui Dumnezeu care te va corecta. Alléluia. Amin. Que Dieu nous aide, Dumnezeu să ne ajute, que Dieu nous assiste. Dumnezeu să ne însoțească. Nous allons développer beaucoup de choses O să dans les jours qui descoperim viennent. multe lucruri în zilele care vor veni. Pour aujourd'hui, nous nous Pentru arrêtons astăzi là. ne oprim aici. Nous allons chanter plutôt. Noi vom cânta Gloire au pays.